care a fi editat cartea aceasta și cel care aș încuraja apariția cărții. E o carte despre basm, despre modul în care basmul se perpetuează și astăzi. N-am scris cartea ca să o public. E lucrarea mea de gradul întâi, grad didactic. Am scris-o ca să-mi dau gradul întâi. E o lucrare mai veche, terminată în 2007, dar pe care iată că de-abia acum am publicat-o. Aproape integral. Am renunțat la partea de metodică pentru că am considerat-o neinteresantă în acest volum și am mai adăugat un capitol ca să-i dau așa o anumită coerență interioară cărții. Am pornit de la următoarea idee, aceea că basmul nu e un fenomen care aparține doar lumii vechi, doar lumii arhaice și mai ales nu e o specie literară care se adresează doar copiilor, așa cum de multe ori este catalogat. Și am încercat să demonstrez acest lucru pe niște exemple concrete. Cartea mea e structurată așa cum se structurează o lucrare de grad, la început cu un istoric al basmului, am trecut prin definiții ale basmului, prin teorii, clasificări despre basm, după care a urmat un capitol de concepte operaționale, un dicționar de concepte operaționale, oarecum inedit, pentru că am pornit de la autori, unii netraduși încă în limba română, i-am citit în franceză, Gérard Genet, de exemplu, sau Jean-Michel Adam, François Revaz, Umberto Eco, bineînțeles, Prof, nu mai vorbesc, Lindfeld, autori care au definit niște concepte, însă nu le-au definit într-o formă unitară. Eu am încercat să aduc o anumită unitate între aceste concepte. Probleme au fost pentru că de multe ori unul și același termen definește realități narratologice diferite, alte ori aceeași realitate poartă de diverse denumiri în funcție de cercetător. Așa că am încercat cumva să uniformizez aceste păreri, deși capitolul de concepte operaționale, dicționarul acesta de care vă spuneam, are încă un caracter destul de eclectic. Însă el mi-a folosit pentru a face analiza în următoarele două capitole, unde am insistat pe analiza basmului cult contemporan. Cartea de căpătâi la care m-am referit este Enciclopedia zmeilor de Mircea Cărtărescu, un basm postmodern, mai altfel, și m-am referit la ediția ilustrată de Tudor Pănuș. Neapărat trebuie să-l amintesc și pe el alături de Cărtărescu, fiindcă această carte funcționează ca un obiect, ca un tot unitar. De multe ori desenă bine completarea mesajului scris, nu aparține doar lui Cărtărescu și partea de desen ține tot de mesajul pe care îl transmite cartea. Am încercat, cum spuneam, să analizez forme contemporane de manifestare ale basmului, moduri în care niște trăsături foarte bine cunoscute ale basmului tradițional trec în cărțile culte. Cărtărescu le preia și le integrează cu echerul și compasul, e un bun cunoscător și al lui Prof și a tuturor teoriilor despre basm, însă mimează această recunoaștere, fiindcă cartea pe care a scris-o el, de multe ori am găsit-o la raftul pentru copii. Tocmai fiindcă are acele desene, probabil, care par a fi niște desene, niște ilustrații pentru copii, nu e doar o carte pentru copii. Poate fi citită și de un copil care, până la un punct, poate percepe mesajul textului, însă, dincolo de toate aceste desene și dincolo de acest nivel pe care îl percepe copilul, am încercat să demonstrez că mai este și un al doilea nivel care se adresează întotdeauna adultului și care scapă la o lectură neavizată, chiar adultului rafinat, adultului format în marea cultură universală, fiindcă textul lui Cărtărescu e un dialog permanent cu literatura din cele mai vechi timpuri până în ziua de azi, cu literatura lumii, nu doar cu literatura română.
Pe de altă parte, Cărtărescu se joacă cu termeni precum autor, precum cititor, pe care cumva îi pune în discuție ce înseamnă un autor, până unde sau care e rolul cititorului într-un text. În ce măsură cititorul trebuie și el să colaboreze la text atunci când îl citește? În ce măsură el creează textul acesta? Sunt întrebări, cum spuneam, pe care le observăm la o lectură atentă. Dar cartea poate fi citită cu aceeași plăcere și de un copil care trece doar la primul nivel de înțelegere. În textul lui Cărtărescu, zmeii sau personajele de bază sunt contemporaneizate, însă nu e un lucru foarte nou acesta. Lazar Șăinianu chiar vorbea despre universalitatea poveștilor și el spunea că basmele mereu preiau elemente noi. Ovidiu Bârlea, spre exemplu, găsea în textele sale zmei cu textele pe care le-a cules, zmei care mânuiau mitraliere sau luptau cu tunul sau stăteau într-un bloc de 99 de etaje în loc de castelul acela pe care știm toți din basmul tradițional. Și tot Bârlea spunea că există un anumit schematism pe care știți cu toții al basmului folcloric, însă că acest schematism nu trebuie să ne inducă în eroare pe noi astăzi. Noi nu putem astăzi să judecăm gustul omului în vechime, gustul artistic, gustul estetic. Schematismul îl ajuta pe de o parte să transmită povestea mai departe, dar rolul povestitorului era covârșitor în spunerea unui basc, pentru că povestitorul știa să umple această schemă cu detalii care aparțineau de lumea în care el trăia, de lumea contemporană lui. Nu altceva face Cărtărescu. La el zmeii au laptopuri sau telefoane mobile, prințesele sau sfântienele își cer de la tot frumos să le aducă un Coco Chanel sau un Porsche sau măcar un Ferrari roșu ca să vină în lumea lor și cam pe aici se încălzesc poveștile lui Cărtărescu. Însă dincolo de la acest nivel care poate să stârnească amuzamentul și buna dispoziție, cartea se citește cu mare, mare plăcere. Textul lui Cărtărescu, cum spuneam, vizează acest cel de-al doilea palier pe care eu am încercat să îl analizez. Un palier, până la urmă, chiar teoretic pe care îl pune în discuție. Trimiterile la lumea contemporană sunt multe. Și nu numai la Cărtărescu, pentru că în capitolul următor am urmărit o perspectivă mai generală asupra basmului cult contemporan și am pornit de la personajul Harapal, personajul bine cunoscut al lui Creangă, din basmul cult al lui Creangă, povestea lui Harapal, prototipul eroului al personajului pozitiv din basmele populare, prototipul lui Făt Frumos. Harapal apare în foarte multe alte texte ca personaj. George Cusnarencu scrie, spre exemplu, povestea lui Harapal și a Cudului Sfânt, pe care iarăși o plasează în Bucureștiul zilelor noastre. Se oprește Cusnarencu strict asupra episodului coborârii în fântână, numai că Harapal nu mai vrea să se iasă la suprafață din acea fântână. Va chiar își dă seama că se află într-o canalizare și o ia pe cursul canalizării, reușește să se salveze foarte ușor și își continuă povestea într-un alt mod decât la Creangă. Tot un roman despre Harapal scrie și Stelian Țurlea, un roman foarte, foarte serios, care iarăși, la primul nivel, se adresează copiilor, la primul nivel de înțelegere. Însă e mult mai mult decât atât. Își închip, e, de fapt, o luptă între Imperiul Roșu și Imperiul Verde, cartea aceasta, o luptă între Vest și Est, până la urmă, o luptă politică, care iarăși atinge foarte multe trimiteri înspre lumea contemporană. Sigur că sunt doar câteva exemple pe care eu am încercat să le demonstrez foarte concret, un bagaj teoretic, dar basmul astăzi aș spune că
trăiește, poate și datorită acelor principii pozitive, optimiste, lupta binelui cu rău, iar binele care este întotdeauna învingător. Poate și pentru că dă anumite modele pe care omul le urmează, indiferent de timp. Am observat în ultima vreme